Eu sunt fiul cel mai mic al împăratului. Poate că vouă vi se pare o situație convenabilă, sau poate chiar de invidiat. Aiurea, e groaznic. Nu știu cum o fi în alte familii, dar mezinul dintr-o familie regală are multe de îndurat. Când eram copii, cei doi frați mai mari găseau mereu un motiv ca să râdă de mine. Îmi jucau feste, ba, mă mai și băteau. Neting, caragios, neajutorat. Așa mă alintau. Mult am mai suferit pe vremuri, când eram mic. Acum, lucrurile stau cu totul altfel. Cum? De ce? Vă spun povestea mea și o să înțelegeți. Toți trei eram de acum mari, niște tineri voinici, spătoși, frumoși. Frații mei tot răutăcioși rămăseseră. Unelteau mereu, puneau țara la cale, iar de mine se ascundeau. Într-o zi, tatăl nostru, împăratul, ne-a chemat la el. Dar ce vrea de la noi? De ce ne-a chemat acum? Nu știu de ce mă întrebat. Iar vrea, nu înțeleg ce vrea de la noi întotdeauna. Voi ați crescut și ați devenit bărbați în toată puterea cuvântului, în vreme ce eu am îmbătrânit. Nu, Da, nu mai sunt cel ce-am fost. Agerimea tinereții m-a părăsit, mă mișc greoi, sunt mai uituc. Dar nu e adevărat. Nu, degeaba protestați. Știu prea bine că râvniți să-mi luați locul la tron. Asta nu e adevărat. Știu. Nu e adevărat, niciodată. Lasă că știu eu ce știu. Aveți dreptate în felul vostru. Vedeți însă, tronul e unul singur. Voi sunteți trei. Eu sunt cel mai mare, tronul trebuie să mă revină mie. Eu sunt mai viteaz și mai priceput la treburile statului. Eu sunt cel mai mare, Așa, băieți. Păi adineauri ziceați că nu vreți să-mi luați locul. Vrem, dar nu acum, dragă tată. Nu, când va fi să fie, tată. Am auzit eu că vă ascundeți prin colțuri și vă sfătuiți cum să deveniți mai repede împărați. Nu, tată! Nu e adevărat. Ce tu spui acolo? Nu mă mir că vreți să-mi luați locul. Da, toate la timpul lor. Se spune că tronul trebuie să-i revină fiului mai mare. Da, așa e. Da. Eu, cât sunt încă împărat, vreau să schimb obiceiul. Poftim? Tată, nu se poate așa ceva. Am hotărât că va deveni împărat acela dintre voi care va izbuti să-mi aducă... Ce? Spune, tată, spune repede. Cel mai mic și mai nostim cățeluș din lume. Cățeluș? Tată, tu râzi de noi? Nici de cum. Am vorbit foarte serios. Credeți că este o ispravă ușoară? Mă voi retrage de la cârmele împărăției și vreau un câine mic, drăguț și deștept, să mă amuze cu drăgălășenile lui, să-l pot alinta, să fie prietenul meu cel mai bun. Tată, dar nu se poate să vrei doar atât. Un cățeluș? Dar cine a mai auzit? Auzit sau nu, nu contează. Să nu lungim vorba. O să dau coroana aceluia dintre voi trei care de acum într-un an se va întoarce aducându-mi cel mai mic cățeluș din lume. Am pornit-o toți trei destul de înciudați de dorința împăratului. Nu ne cerea dovezi de mare vitejie, nici de deșteptăciune, nici nu părea a fi interesat de alte merite cavalerești pe care le-ar avea vreunul dintre noi. Ne dăduse aur și pietre prețioase din belșug. Deci, nu mai trebuia decât să trăim un an departe de casă și să cumpărăm de pe unde să o găsim un cățel mai deosebit.
Noi, frații, am poposit întâi la un castel al nostru, de la hotarul regatului. Am dat o petrecere de pomină și ne-am sfătuit între noi. Tata a dat în mintea copiilor. Te cred să vrea el un cățeluș în schimbul coroanei? Nu, stați, poate că împăratul știe el ce știe. E prea simplu ce ne-a cerut. Tu, mezinule, vrei să fii mai cu moț întotdeauna. Crezi că e vorba de ceva filozofie ascunsă printre rânduri? Păi zic și eu. Nu. Vom căuta câinele, fiecare pe cont propriu. Și ne vom întâlni tot aici, la castel, peste un an, fără o zi. Da, vom aduce animalele și ne vom înființa toți trei la curte. Împăratul o să decidă cine merită să poarte mai departe grijile împărăției. Fie. Ne-am despărțit și fiecare a luat-o pe alt drum. Eu, tânăr, vesel și arătos, după cum ziceau toate slujnicele de la castel, am pornit-o drept înainte, adică unde vedeam cu ochii. La căderea serii mi-am dat seama că eram singur cuc într-o pădure deasă și întunecoasă. M-a cuprins teama. Nu dormisem niciodată sub cerul liber în pădure. Umbrele alungite și luminile ciudate pe care le făcea soarele la apus mă înspăimântau. Deși, de felul meu, credeți-mă, nu sunt un fricos. Mi-am luat inima în dinți și mi-am continuat drumul. Fie ce-o fi. Mergeam, dar pădurea nu părea să aibă un capăt. Ori becăiam prin desișurile întunecoase când s-a iscat o vijelie groaznică printre trunchiurile uriașe ale copacilor. Mi s-a părut că zăresc o luminiță. Bine, putea fi de la fulgere, dar eu m-am grăbit în direcția aceea. Poate era o căscioară, o colibă, orice. Trebuia să găsesc un adăpost pentru noaptea aceea. Spre uimirea mea, am ajuns în fața unui castel măreț cu o poartă aurită de toată frumusețea. Am tras de piciorul de căprioară încrustat cu pietre scumpe, atârnat pe zid în loc de clopoțel, și poarta s-a deschis cu zgomot mare și eu am pășit înăuntru, ținându-mi mâna pe spadă ca să mă pot apăra la nevoie. Intră! Hai, îndrăznește! Intră! Mâinile ce vezi plutind prin palatul fermecat vor numai să te servească. Mâinile fără de trup cu credință te-or sluji. Dacă teamă de iubire, de dulceață n-ai în sufletul tău mare, poți rămâne aici cât vrei și cât inima ți-o cere. Ființa care-mi vorbise nu se vedea pe nicăieri, iar prin încăpere puteau misterioase mâini fără trup. Și ele mă invitau, mă luau de mână și de umeri, îmi arătau pe unde să merg. Eram ud ciuciulete și câteva din acele mâini ciudate mi-au scos veșmintele, altele m-au frecat cu prosoape pe tot trupul ca să mă usuc. Apoi mi-au adus straie curate, făcute din pânzeturi și stofe de o mare finețe. Înainte de a mă dezmetici, m-am pomenit împins într-un salon strălucitor.
cu multe tablouri pe pereți și cu mobilă de cel mai ales bun gust. Când am privit mai atent, mi-am dat seama că picturile din rame reprezentau scene din Motanul încălțat. O masă era gata așternută, ca pentru 2 persoane de rang înalt. Mă întrebam cine avea să fie gazda care mă invitase în chipul acela neobișnuit la masă, când au înnăvălit spre un podium vreo duzină de pisici care țineau în lăbuțele din față tot felul de instrumente muzicale făcute pe măsura lor. S-au așezat în ordine și s-au apucat să scoată sunete stranii, de parcă ar fi fost o mică orchestră. Oare ce nostimată urmează? Urmez eu, deși nu cred că sunt o nostimadă. O ușă laterală s-a deschis pe neașteptate și și-a făcut apariția o mică ființă grațioasă, cu un mare văl negru pe cap. Era urmată de 2 cavaleri cu săbii la brâu, foarte frumos înveșmântați, și de o întreagă suită de pisici. Visez! Ce văd nu poate fi adevărat. Dar de ce? De ce n-ar fi adevărat, fiule de împărat? Atinge-mă! Atinge-mă! Convinge-te că nu sunt o nălucă. Creatura subțirică și agilă și-a dat deoparte vălul și atunci am văzut cea mai delicată, cea mai drăgălașă, cea mai melancolică pisicuță albă din lume. Pe deasupra vorbea cu grai omenesc. Tu ești... Stai, nu-mi spune, ești zâna pisicilor? Nu, eu sunt regina pisicilor. Fiule de împărat, bine ai venit în regatul pisicilor. Regina, îți sunt recunoscător pentru buna ta primire, pentru mâinile fără trup care m-au ajutat să arăt cum se cuvine pentru întâlnirea noastră. Sunt fermecat de grațioasa ta apariție. Te rog să-ți scoți complimentele, fiule de rege. Eu nu sunt învățată cu vorbele măgulitoare și nu mă pricep să răspund. Dar, frumoasă pisicuță albă, meriți toate vorbele frumoase și tot ce este mai bun pe lumea asta. Eu n-am făcut decât să-mi exprim cele mai cinstite gânduri despre tine. Da, bine. Cred că te tulbură concertul pisicilor din orchestră. Da. Oricum, eu știu, tu nu vei înțelege muzica lor. Vă rog să tăceți, cântărețelor. Gata. Să fie servită cina. Mâinile fără trup au fluturat grăbite și au început să aducă la masă bunătăți de tot felul. Haide, puneți în fața mea șoarecele cel gras făcut la cuptor. Ce? Da. Și pentru prinț aduceți porumbei fripți. Așa. Acela e un șoarece adevărat? Adevărat, prințule, o delicatesă. Fiule de împărat, nu te mai strâmba în felul ăsta, te rog. Pentru tine totul a fost pregătit separat, în altă bucătărie. Poți mânca liniștit, nu vei găsi în mâncărurile tale nici oricei, nici pulpițe gustoase de șobolan. Dacă tu, frumoasă pisicuță, apreciezi specialitățile astea, mai că-mi vine și mie să cred că sunt savuroase.
Ei, lasă, prințule, lasă, nu te mai osteni degeaba cu vorbele. Dacă vrei, putem începe cina. Masa a fost grozavă. Mulțumesc. Dar iartă-mi curiozitatea nepoliticoasă. Nu ești mult prea rafinată pentru o pisică, Regina? Mi se pare că te porți cu o noblețe aparte, prea mare pentru o pisicuță. Găsești? Da? Chiar crezi asta, fiule de prinț? Da. Noi, pisicile, suntem prin natura noastră nobile, afectuoase, și apreciem foarte lucrurile bune. Ai la mânuța... Da. Pardon, lăbuța dreaptă. O brățară foarte frumos lucrată. Da. Aș putea să o admir de aproape? Sigur. Poftim. Uită-te. Hai, uită-te la ea dacă vrei. Mulțumesc. Brățara pisicuței albe era o bijuterie de mare preț și conținea un portret în miniatură care m-a uluit peste măsură. Pictura reprezenta chipul unui tânăr frumos. Era portretul meu, sau oricum portretul cuiva care îmi semăna foarte mult. Pisicuța albă suspină și deveni dintr-o dată și mai tristă decât în clipa în care o văzusem pentru prima oară. Nu i-am pus nicio întrebare legată de portret. De ce să-i sporesc supărarea? Am început să vorbesc despre tot felul de nimicuri, iar răspunsurile ei mi-au dovedit că știa foarte bine ce se petrece prin lumea mare. Pisica albă mi-a făcut apoi o stranie invitație. Fiule de împărat, te poftesc la teatrul meu de balet. Asta numai dacă vrei să vezi spectacol pisicilor mele. C'est un merveille, un vrai merveille. Cele mai iscusite dansatoare din lume. Îți promit. Ți-a plăcut spectacolul, fiule de împărat? Foarte mult, regina pisicilor. Aici, în palatul tău, îmi place totul. Oh, mă bucur. Da, mă bucur. Vorbele ei spuneau un lucru, dar tristețea din glasul ei îmi arăta că pisica albă era altceva decât părea. Eram sigur că exista un mister, o poveste teribil de interesantă despre care nu spunea o vorbă. Am fost condus de mâinile fără trup, slujnice devotate, într-o încăpere somptuoasă, încărcată cu lucruri de preț, greu de descris. O să vă spun doar că tapiseriile care îmbrăcau pereții păreau a fi făcute din aripi multicolore de fluturi, iar așternuturile erau dintr-o mătase fină și plăcută cum nu mai întâlnisem în viața mea. M-am trezit dimineața într-o forfotă nemaipomenită. Fără glas, dar cu hotărâre, mâinile fără trup m-au luat îndată în primire, m-au ferchezuit și m-au îmbrăcat într-un splendid costum de vânătoare care îmi venea ca turnat. Fiule de împărat, te invit azi la o partidă de vânătoare. Îți place să vânezi? Mă mai întrebi, regina? Mâinilor, aduceți calul prințului. Văd, regina, e un cal de lemn. Prințule, dar tu vei călări pe calul de lemn mai bine decât pe cel mai strașnic pidiviu. Te rog, încalecă-l. Hai, încalecă-l și o să vezi.
A fost o partidă de vânătoare absolut extraordinară. Călare pe o maimuță care făcea sărituri nemaipomenite prin aer, Pisicuța Albă a vânat chiar și câțiva uli răpitori. Calul meu de lemn avea o viteză neîntâlnită la cai adevărați. De altfel, îmi asculta orbește poruncile șoptite la ureche. Când ne-am întors la castel, ne-am așezat la masă. Regina a vrut să ciocnim o cupă cu vin. Băutura avea un gust deosebit de bun. În sănătatea ta, frumosule prinț, pentru iubirea adevărată. Așa să fie, regină. O fi fost numai vin sau o poțiune magică? Am sorbit licoarea și m-am simțit dintr-o dată ca și când niciodată nu mi-aș fi dorit decât să stau în acel palat lângă Pisicuța Albă. Am uitat de tatăl meu, împăratul, de cățelușul pe care și-l dorea, de frații mei mai mari. Zilele treceau fără un strop de plictiseală. Ne distram nebunește la teatrul pisicilor, la vânătoare, ne jucam de ascunselea prin parcul care împrejmuia castelul. Pisicile înveșmântate în cavaleri se întreceau în turniruri pasionante. Părea că toată lumea era a mea. Dar, ca o lovitură de trăsnet, sosi o zi în care, foarte tristă, Pisicuța Albă m-a chemat la ea. Știi tu, fiule de împărat, că mai ai doar 3 zile și trebuie să te înfățișezi la curtea tatălui tău? La curte? 3 zile? Cum 3 zile? Ai uitat că tu ai plecat să cauți un cățeluș mic pentru a căpăta coroana regală. A, da, coroana. Bine, dar mai e un an până atunci. Nu. Anul s-a scurs. Cum? Mai ai doar 3 zile, 3 jours. Ce? Atât. O, Doamne. Da, mi-am amintit în sfârșit. Totul e pierdut. N-am unde găsi cățelușul. Nici nu pot străbate atât de repede atâta distanță. Gata. Nu te pierde cu firea, fiule de împărat. Eu sunt prietena ta, da, și vreau să te ajut. Da? Da, mai poți rămâne aici o zi. Mâine calul tău de lemn te va duce acasă. Nu-i trebuie decât 12 ore pentru drum. Serios? Îți foarte mulțumesc, frumoasă Pisicuța Albă. Știi, mă întorc degeaba acasă. Ba nu. Dar de ce crezi tu asta? Nu mai am timp să fac rost de cel mai mic, mai simpatic și mai bisteț cățeluș din lume. Nu mai ai. Am. Ia! Privește aici. Unde să privesc? Văd o ghindă de stejar. O ghindă mare, atât, nu un cățeluș. Și înăuntru ghindei, ce crezi tu că e? Nu știu. Hai, pune ghinda la ureche. Așa. Și ascultă. În ginda asta vei găsi cățelușul ăla mic, care nu are egal pe lume. Regină, vreau să-l văd, ca să pot crede că am atât de mult noroc. Nici nu te gândi. Cum? Nu, vei desface ginda numai după ce ajungi la curtea tatălui tău. Trebuie să mă crezi pe cuvânt. Știi ceva, Pisicuța Albă? Timpul petrecut la castelul tău a trecut prea repede. Da. Mă întristează faptul că trebuie să te părăsesc. Mai bine aș rămâne cu tine sau ce, fiule de împărat? Mi-ar plăcea să te pot lua cu mine. Da, dar nu poți. Haide, pleacă odată. Hai, pleacă, fiule de împărat.
Am plecat cu inima grea și am ajuns primul la castelul din pădure. Curând au sosit veseli și mulțumiți de ei frații mei mai mari. Sporovăiau fără oprire, povestindu-și aventurile nemaipomenite. Fiecare era convins că descoperise cel mai mic și mai deosebit cățeluș. Fiecare credea că lui îi va reveni coroana. Și tu, mezinule, cu ce te lauzi? Eu? Nu știu, eu n-am făcut mare lucru anul acesta. Da, ai adus cățelușul cerut de tata? Cățelușul? Da, uitați-l în curte. Ce? Vrei să-i te înfățișezi tatei cu amărăciunea aia de câine? Ce să fac? Băi, cățelușul adus de mine e așa de mic și de frumos încât mi-e și frică să-l ating. Și al meu la fel. Vai de tine, o să te faci de rușine, dragă frățioare. Câinele din curtea palatului era pe semne al grădinarului, dar nu știu ce mă făcea să nu le povestesc nimic despre viața mea din ultimul an și despre cățelușul din ghinda fermecată. Cred că mi-era frică să nu râdă de mine ca de obicei. Am plecat toți trei la palatul părintesc, iar câinele grădinarului alerga vesel după caleașca noastră. Frații mei mai mari au pășit mândri în fața împăratului, purtând cei doi cățeluși magnifici în coșulețele lor. Tată, iubește-l pe cățelușul meu. Îți place cum e ăsta? Ia uite de ce cel mai mic din lume, tată, cel mai mic. Uite-l și pe ăsta. Al meu. Bravo, dragii mei copii! Amândoi cățelușii îmi plac la fel de mult. Nu știu ce hotărâre să iau. Poate că ar trebui să împarți împărăția în două și să domnim amândoi, tată. Noi doi? Nu, adică eu și cu fratele meu mijlociu. Da. Tare mult vreți să fiți împărați. Poate... Tată, tată, așteaptă. Mai sunt și eu pe aici. Și? Păi, încă n-ai văzut ce ți-am adus eu. Stai să deschid ghinda. Poftim. Un cățeluș într-o ghindă. Da. Stă pe pernuța lui albă și mă privește drept în ochi. Cățelușul a ieșit din culcușul lui, a început să facă plecăciuni, a dansat și a lins cu limbuța lui roz degetul cel mic al împăratului. Tata uitase de ceilalți doi cățeluși aduși de frații mai mari, dar dintr-o dată i-a venit o idee. V-ați descurcat de minune toți trei, dragii mei. Și cât încă mai am putere să port coroana asta pe cap, vreau să vă mai supun unei încercări. Aveți un an de azi înainte pentru a pleca din nou în lume. Păi așa ne-a fost vorba, tată. Va fi cum spun eu. Sunt încă împărat și trebuie să-mi dați ascultare. Da. Luați aur și pietre scumpe câte vreți și căutați cea mai prețioasă și subțire țesătură. Trebuie să fie atât de fină încât să intre pe urechea unui ac de cusut. Coroana va fi a aceluia care va izbuti să aducă acel material nemaipomenit. Ne vedem de azi într-un an. Am zis! Ați plecat? Ca și prima oară,
Am benchetuit toți trei la castelul din pădure. Fraților mei le cam murise râsul pe buze pentru că eu, mezinul, fusesem gata să capăt coroana regală. Am pornit-o fiecare în drumul său. Eu am încălecat pe calul de lemn și m-am oprit la Palatul Pisicuței Albe. Mâinile fără trup m-au luat numai decât în primire și m-au condus lângă coșulețul cu așternut alb de satin. Acolo dormea prea iubita mea pisicuță albă, care s-a trezit de cum m-am apropiat. Regina, fiule de împărat, nu credeam că o să te mai întorci vreodată. zi și noapte am visat să revin lângă tine, regină. Am fost cel mai admirat pentru cățelușul pe care mi l-ai dat. Acum am iar de stat aici un an. Da, știu. Da, peste un an trebuie să te întorci nou la tatăl tău. Cam așa ceva. Deși e imposibil să găsesc ce vrea acum împăratul. Dar ce vrea? Ne-a cerut, mie și fraților mei, o țesătură prețioasă atât de subțire încât să încapă pe urechea acului. Urechea acului? Da. Poate că tu, pisicuța albă, o să mă ajuți cumva. Dar eu nu am o asemenea pânză. Nu? Da, cred că pisicuțele mele se vor pricepe până la urmă să o țeasă. Așa. Bine, dar le voi da și eu o mână. Pardon, o lăbuță de ajutor. De ce? Nu știu. Însă vremea petrecută în castelul Pisicuței Albe mi se părea amuzantă, trecea parcă prea repede, iar mie îmi plăceau la culme toate distracțiile pe care le născocea mica mea prietenă. Regina, nu crezi că bate la ochi faptul că ești mult, mult prea deșteaptă sau înțeleaptă pentru o pisicuță? Hei, fiule de împărat, eu nu am ce să-ți răspund. Nimeni nu te oprește să-ți închipui orice dorești. Chiar așa. Eram mult prea fericit ca să vreau cu tot din adinsul să aflu mai mult. Cum necum, într-o zi, pisica albă mi-a spus că mai rămăseseră câteva zile până a se sfârși anul. De data asta îți pot oferi o întoarcere mult mai potrivită cu rangul tău, fiule de împărat. Da? Da. Ia, privește în curtea palatului. Vezi? Vezi calașca aia aurită? Splendid decorată, o vezi? Da, o văd. E ceva nemai văzut. Ia, 1, 2, 3. Nu merg caii? Da? 12 cai albi ca zăpada sunt înhămați la caleașca ta, fiule de împărat. E caleașca mea? Da. După cum tot ale tale sunt și celelalte 100 de calești trase de câte 8 cai. 100? Te cred! Te cred! În fiecare trăsură sunt câte 10 ofițeri în uniforme cu fireturi roșii și aurii. Toți te vor urma până la curtea tatălui tău. Când o să apari acolo, astfel, împăratul îți va da coroana regală pe care o meriți. Mă copleșești cu bunătatea ta, pisicuța albă, nu se poate. Ba da, se poate! Hai, ia nu ca asta cu tine, fiule de împărat. Să nu o desfaci decât acasă. Înăuntru
se găsește pânza aceea de o mare finețe. Pânza? Țesătura cerută de tatăl tău. Prea dulce, pisicuța albă. Nu știu cum să-ți mulțumesc pentru ceea ce faci pentru mine. Drept să-ți spun, îmi vine să las baltă orice gând de a deveni împărat. Mă gândesc, oare n-ar fi mai bine să rămân aici pentru totdeauna? Ei, fiule de împărat, vorbele tale nu fac decât să arate că ai o inimă bună și curată și o noblețe care nu poate fi pusă la îndoială. Nu trebuie să ții cont de o biată pisicuță. Eu sunt foarte bună de prins șoareci la nevoie, dar tu trebuie să-ți vezi de drumul tău. Vei fi împărat așa cum meriți. I-am sărutat lăbuța și cu inima strânsă am plecat. De fapt, aproape am zburat până la curtea tatălui meu cu acea caleașcă neprețuită. Suita pregătită de regina pisicilor m-a urmat și am ajuns după ce frații mei sosiseră. Au fost destul de triști când m-au văzut apărând, dar împăratul, tatăl nostru, era mulțumit și curios la culme să vadă cum îi împlinisem porunca. Frumos, foarte frumos, bravo, bravo! Iată, slujitorii mi-au adus din visterie acul de aur, prin urechea căruia trebuie să treacă prețioasele țesături aduse de voi. Oh, e un ac așa de mic. Da, dar niciun fir de ață nu intră ușor pe urechea unui astfel de ac. Dar ce credeți? Că o să fie un ac cât o casă, dragii mei? Cele două bucăți de pânză aduse de frații mei erau foarte fine și deosebit de frumoase, dar nu intrau decât pe urechea largă a unui ac mare de tot. Atunci, împăratul s-a uitat și la mine, tocmai când căutam prin buzunarul de la jilet cănuca primită de la pisicuța albă. Toată lumea aștepta cu răsuflarea tăiată. Da tu, mezinule, Tată, ce mătase mi-ai adus? Sau te-ai înființat în fața mea cu mâna goală? nu, un moment, tată. Iată, Ce cu nuca asta? înăuntru e pânza prețioasă. Ai spart-o, dar înăuntru e o alună. Păi, da. În alună era un sâmbure de cireașă. În sâmbure am găsit un bob de grâu. Iar când am sfărâmat bobul, am găsit o sămânță de iarbă. Și era gata să cred că pisicuța albă își bătuse joc de mine. Când am strivit sămânța, din ea a țâșnit o mătase spumoasă, lungă de nu se mai termina, de o rară finețe. Fantastic! De necrezut. Ce culori! Ce țesătură! Speriat că aveam să mă fac de rușine și nu o să găsesc nimic până la urmă, mă făcusem roșu caracul. Dar am fost răzbunat când tata și frații mei s-au albit ca varul la vederea mătăsii. Nu vă mai spun că mătasea mea a intrat cu ușurință prin urechea acului de aur. Spre ciuda și disperarea dulcilor mei frățiori care se și vedeau fără coroană. Nimic nu mă face mai fericit decât să văd că voi, fii mei, vă întreceți în a-mi îndeplini dorințele. Da. De aceea... Așa, Aceea?
Ce mai lipsește? Da. Vreau să mai treceți o probă hotărâtoare, dragii mei. Ultima. Altă probă la fel de grea? Ultima. Sau cumva și mai grea? Grea sau ușoară, veți vedea pe pielea voastră. Dar, tată, nu Tată, mai vrem să plecăm acum. Plecați iar. Călătoriți încă un an. Găsiți-vă mirese. Mirese, unde să găsim mirese? Acela dintre voi care se va întoarce cu fata cea mai frumoasă va fi încoronat ca împărat chiar în ziua nunții. Am zis și așa va fi. Ciudat, dar m-am simțit de-a dreptul fericit când tata ne-a trimis iar pe toți trei în lumea mare. M-am întors într-un suflet la castelul Pisicuței Albe. Ce bine că ai venit, fiule de împărat! Ardeam de nerăbdare să te revăd. Și eu. Iată-te revenind, dar fără coroana regală. Iubită Pisicuța Albă, tatăl meu nu pare deloc dornic să cedeze coroana, dar nici eu nu m-aș fi bucurat să o primesc. Deși de meritat ai fi meritat-o cu vârf și îndesat. Mulțumită ție. Da. Oricum, tu trebuie să faci tot ce e posibil și pe mai departe. Acum împăratul vrea să mă întorc la curte cu o mireasă. Da? Da. Știu. O să-ți caut eu o frumoasă ființă potrivită să devină împărăteasă. Deocamdată avem un an întreg înainte. Așa e. Am aranjat pentru mâine o bătălie navală între pisicile mele și șoarecii de prin împrejurim. Ne vom distra de minune. După amiază însă te invit la o partidă de șah. Viața la Palatul Pisicii Albe era o încântare. Monotonia, plictiseala n-aveau cum să se strecoare între noi. Nu eram chiar așa de ușor de dus de nas. Mica mea prietenă nu era o simplă pisicuță, deși nu vroia să-mi dezvăluie niciuna din tainele ei. Atunci când nu ai nicio supărare și te poți distra de minune, timpul trece pe nesimțite. Dacă ar fi fost după mine, aș fi uitat cu desăvârșire de întoarcerea acasă. Într-o zi însă a trebuit să revin la realitate. Dragul meu, știi că a trecut anul și trebuie să te întorci la curtea tatălui tău? Cum? Din nou? Da? Ca viitor împărat nu ai dreptul să-ți uiți îndatoririle. Așa e, dar trebuie să recunoști și tu, Pisicuța Albă. E prea târziu ca să-mi găsesc o mireasă. De altfel, nici nu prea vreau să mă însor. Da. Și totuși, de tine depinde să te duci la împărat cu una din cele mai frumoase prințese de pe pământ. Nu te supăra, Pisicuța Albă. Râd pentru că nu văd unde aș putea găsi prințesa de care vorbești. Taci! Totul e mai simplu decât crezi tu, fiule de împărat. Apucă sabia ta cu nădejde și taie-mi capul. Ce? Doamne, Dumnezeule, cum să stai, căpșorul dulce, Pisică Albă? Glumești, nu-i așa? Vorbesc foarte serios. Taie-mi capul, te rog. Încetează. Taie-mi capul. Imediat după aceea retează-mi și coada de pisică. Regina? A sosit momentul ca vraja zânelor să ia sfârșit. Vraja zânelor? Care zâne? Care vrajă? Taie-mi capul și vei afla tot. E o barbarie. Nu pot face așa ceva. M-am gândit. Cred că vrei să mă pui la încercare, nu? Să vezi dacă sunt în stare de o cruzime ca asta. Nu, nici vorbă. Nici vorbă, fiule de împărat. Nu e o viclenie. Te rog, fă ce te rog și nu o să-ți pare rău. Te rog. Pisicuța Albă, tu mi-ești foarte dragă. Tocmai de aceea. Te rog, taie-mi capul și coada și te asigur, o să-ți placă foarte mult ce se va petrece. Fie cum vrei tu.
Doamne. Doamne, nu-mi vine să-mi cred ochilor. Ce metamorfoză, ce schimbare surprinzătoare. Pisicuțo, tu ești chiar o prințesă. Da! O prințesă adevărată. Da! Doamne, ești mai frumoasă decât un vis frumos. Da! Vraja zânelor m-a transformat în pisică, dar tu m-ai ajutat să-mi recapăt adevărata înfățișare. Fiule de împărat, îți mulțumesc. Îți mulțumesc din suflet. Nu, eu îți mulțumesc, iubita mea. Ah, Doamne, sunt fericit. Dar cine sunt toți acești oameni, femei și bărbați care poartă câte o piele de pisică pe umeri? Curtenii mei. Da, pisicile pe care le-ai văzut tot timpul. Toți curtenii au fost vrăjiți până azi. Uite-i și pe slujitorii de la palat. Știi, ei te cunosc foarte bine. Da? Da, pentru că te-au servit cu credință tot timpul. Cum? Ei erau mâinile alea fără trup care... Cum înțeleg? Ce vrajă cumplită v-a ținut prizonieri pe toți cei de aici? Povestea e foarte lungă și o să ți-o spun pe larg altă dată. Hai, facem bagajele. Pisicuța albă, te rog, ai milă de mine. Sunt teribil de curios să aflu ce blestem te-a condamnat să fii pisică. Frumoasă, nu zic, nu, dar... Trebuie să facem bagajele. Îți spun câte ceva foarte repede. Așa. Pentru că nu avem timp. Tatăl meu este unul din cei mai bogați împărați de pe pământ. Așa. Domnește peste 6 regate. 6. Înainte de a mă naște eu, mama mea, împărăteasa, a aflat că palatul zânelor era înconjurat de o livadă cu pomi în care creșteau cele mai suculente și mai gustoase fructe. Imediat a dorit și ea să savureze câteva din acele fructe. Așa. Dar nimeni nu a izbutit să satisfacă dorința. A căzut la pat, grav bolnavă, și ar fi murit dacă nu ar fi apărut la capul ei o zână care aducea fructele mult răvnite de împărăteasă. Bine ar fi fost, dar nu. Eu i-a spus mamei mele că avea să-i aducă coșuri pline cu poamele din livadă Dacă o va da zânelor pe fetița, adică eu, care urma să se nască. Deci pe tine, pisicuța albă? Da. Mama, fiind aproape pe moarte, a primit. A mâncat pe săturate piersi, caițe, prune, cireșe, struguri, pepeni, fructele aduse toate de zâne și a revenit și... asta-i. La nașterea mea a fost nevoită să se țină de cuvânt. Da. Te-a dat zânelor. Da, nu a avut de ales. Eu am crescut printre zâne și am crezut că sunt fata lor. Eram măricică de acum și din turnul castelului fără uși în care trăiam, am văzut venind călare pe un cal sur un prinț frumos. Așa ca tine. Cel pictat în miniatura de pe brățara ta. Da. Zânele plănuiau să mă dea drept soție lui Migone, un rege mic, urât, bătrân, cu picioare de vulturi, din neamul zânelor. De cum l-am văzut pe prinț, mi-am dat seama că un astfel de soț mi-aș fi dorit, nu unul ca Migone. Pe scurt, prințul necunoscut din lumea oamenilor mi-a trimis prin micul meu papagal această brățară cu portretul lui. Sunt gelos, sunt cumplit de gelos. Lasă, că n-ai de ce. Nu. Ba da, n-ai de ce. Zânele și-au dat seama de dragostea mea pentru acel tânăr și au vrut să mă mărite repede cu Migone. Dar eu l-am refuzat. Așa. Atunci prințul a fost înghițit de un dragon trimis de zâne, iar eu am fost blestemată de ele să devin o pisică albă. Curtenii mei au fost și ei preschimbați în pisici, iar slujitorii în mâini fără trup. Uluitor, de ce atâta cruzime? Totuși, zânele te-au crescut cu dragoste. Da, dar m-au considerat a fi o pământeană nerecunoscătoare. Mi-au spus adevărul despre originea mea și pe urmă m-au vrăjit. M-au lăsat să-mi duc viața la castelul lor în lux, dar m-au blestemat să rămân o pisică albă, până când un prinț care va semăna cu acela mâncat de dragon se va îndrăgosti de mine. Când te-am văzut pentru prima oară, mi-am dat seama că s-ar putea ca suferințele mele să ia în sfârșit.
Prea frumoasa mea pisicuță albă, sunt fermecat de tine din prima clipă când te-am văzut. Iar acum, că ai redevenit ființă umană, nu mai rămâne decât să-mi acorzi lăbuța, adică mânuța ta delicată. Tu ești singura mireasă pe care mi-o doresc. Miolau. Fiule de împărat, să ne înfățișăm la curtea tatălui tău și să vedem, dacă vrea, să ne dea binecuvântarea sa. Am plecat într-o caleașcă prețioasă împreună cu aleasa inimii mele, urmați de curtenii pisicuței albe, în trăsuri nenumărate. Când ne-am apropiat de palatul tatălui meu, prințesa mea s-a ascuns într-un baldachin purtat de mulți slujitori în livrele bogat împodobite. Frații mei sosiseră înaintea mea și se preumblau prin grădinile palatului împreună cu două prințese foarte frumoase. Iată că ai venit și tu, mezinule. Ți-ai adus și mireasa, nu-i așa? Toate fetele întâlnite în cale nu prea erau frumoase, așa că... Așa că te-ai întors singur. Singur? Păi și așa de unde să iei tu o mireasă strălucitoare? Ce să zic, am descoperit o pisicuță albă de care m-am îndrăgostit și am adus-o la palat. O pisicuță albă. O pisicuță? Da, de ce râdeți? Fie ea și albă, nu se poate compara cu frumoasele noastre mirese. Dar o să fie foarte bună pentru a prinde șoareci de la palat, a? Asta, ei. Frații mei s-au grăbit să apară în fața tatălui nostru împreună cu splendidele lor mirese, mândri de ei și siguri că vor deveni împărați. Eu am rămas deoparte, alături de baldachinul care nu lăsa să se vadă ce era dincolo de draperii. Ia să văd ce prințese v-ați ales, dragii mei fii. Da, voi doi, cei mari, ați venit cu două ființe magnifice. Bine ați venit, prințeselor. Sunt mai frumoase decât în cele mai frumoase vise. Tu, mezinule, Da, tată. nu cumva ai venit singur? Nu. Nu vrei să-l dezamăgești pe bătrânul tău, tată, nu-i așa? Nu, tată. Eu am întâlnit o superbă pisică albă și m-am îndrăgostit de ea. De ce râdeți? O biată pisicuță ai adus tu, băiete? Atât? Stai, tată, că e mai deosebită. Da? Unde este? Să o văd. Aici, după draperiile acestui baldachin. Extraordinar! Fantastic! Nemaipomenit! E magnifică! Pisică, mezinule. Văd că ai adus cu tine o prințesă mai frumoasă decât orice închipuire. Bravo, băiatule! Mulțumesc, tată. De 1000 de ori bravo! Eu însumi am rămas cu gura căscată la vederea fostei pisicuțe albe. Cuvintele sunt prea sărmane pentru a o descrie. Părul blond, buclat, îi se revărsa pe umeri, ochii ei străluceau cu reflexe verzi albăstrui, talia ei era subțire și mlădioasă, plină de grație. Pisicuța albă i-a făcut împăratului o plecăciune adâncă, apoi s-a îndreptat către mine și m-a luat de mână. Mezinule,
sunt fermecat. Și celelalte două mirese sunt frumoase, dar a ta este incomparabilă. Tu meriți coroana. Tată, Ție ți se cuvine. Mulțumesc, tată, mulțumesc. dar noi... Tată, te rugăm! Mă înclin în fața luminăției voastre, împărate. Sunt fericită că acceptați să devin soția prințului și mă bucur că vă sunt pe plac. Dar ce frumoasă ființă! Spune și îți voi îndeplini pe loc orice dorință. Eu nu am venit pentru a vă lua tronul, luminăția voastră. Eu sunt moștenitoarea a 6 regate. Și vă voi da domniei tale și celorlalți 2 feciori câte un regat. Iar eu și prințul vom domni peste celelalte 3 împărății. Incredibil! Vă dați seama ce fericiți au fost cu toții. Am făcut niște nunți de pomină, toți 3 frații. Supușii noștri au petrecut săptămâni în șir, binecuvântându-ne pe mine și pe pisicuța albă. Apoi ne-am îndreptat spre regatele noastre și ne-am văzut de treburi, în vreme ce tata n-a mai fost nevoit să renunțe la coroana lui, care era atât de dragă. Acum că m-am ținut de cuvânt și v-am spus povestea promisă, vă rog să-mi îngăduiți să mă retrag. Mă așteaptă treburile regatelor mele și mai ales pisoiașii. Regret cei 7 copilași pe care mi-a dăruit iubita mea soțioară. Ați ascultat Pisica albă, scenariu radiofonic de Sanda și Vasile Socoliuc, după un basm de Madame d'Aulnoy. Distribuția a fost următoarea: Pisica albă, Irina Movilă; Prințul, Cosmin Șofron; Împăratul, Mihai Niculescu; Fiul cel mare, Dan Burghelea; Fiul mijlociu, Andrei Barbu; Regia de montaj, Bogdan Golovei și Radu Verdeș; Regia de studio, Janina Dicu; Regia muzicală, George Marcu; Regia tehnică, Mignea Chelaru; Producător, Sanda Socoliuc; Regia artistică, Vasile Manta. O producție a Teatrului Național Radiofonic, august 2007.